Cu curgerile lacrimilor tale ai lucrat pustiul cel neroditor și cu suspinurile cele dintr-o adânc ai făcut ostenelile tale însutit roditoare și te-ai făcut luminător lumii, strălucind cu minunile Visarion, Părintele nostru. Roagă-te lui Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Înger în trup, comoară de sfințenie te-a arătat lumii, Părintele nostru Visarion, luminându-ne sufletele noastre cu viața ta cea dumnezeiască. Pentru aceasta, cu credință cinstirea noastră ți-aducem, bucură-te sfinte cuvioase, Visarion, de Dumnezeu purtătorule. Născut și crescut după trup în Egipt, din tinerețe l-ai iubit pe Hristos, lumina darului lui Dumnezeu a răsărit în inima ta, iar tu te-ai păzit cu toată luarea minte de întinăciunea păcatului, ferindu-te a-ți păta haina duhovnicească îmbrăcată la sfântul botez. Pentru aceasta te lăudăm. Bucură-te, floare a dragostei cuvioase, bucură-te gândire la poruncile lui Dumnezeu, bucură-te strajă neadormită a focului dumnezeiesc, bucură-te mireasmă a voii dumnezeiești împlinite, bucură-te fierbinte rugătorule, bucură-te sfeșnic purtător de lumină dumnezeiască, bucură-te conștiință mânghietoare a milei și măreției lui Dumnezeu, bucură-te ridicare cu Duhul mai presus de fire, bucură-te covârșirea firii slăbite de păcat, bucură-te că ai coborât cerul în inimă, bucură-te viață închinată lui Hristos, bucură-te mlădiță a viei cerești, bucură-te sfinte cuvioase Visarion, de Dumnezeu purtătorule. Ca o albină te-ai sârguit, a cerceta pe cuvioșii părinți care locuiau în sfintele locuri ale Ierusalimului și ai cules din florile pustiei duhovnicesc nectar pentru sufletul însetat de Hristos. Pe cuviosul Gerasim, căreia un leu îi sluja, te-ai învrenicit astfel a-l vedea în pustia Iordanului. Împreună rugați-vă și acum să ne învrenicim milostivirii dumnezeiești, ca uniți cu voi într-un cuget și o inimă, să cântăm sfintei treimi, Aliluia! Așa ai văzut pe mulți alți părinți care viețuiau acolo, prin diferite locuri și străluceau în fapte bune și cu care, vorbind, ai câștigat mult folos sufletului tău, sfinte Părinte Visarion. Bucură-te, fagure plin de mierea virtuților, bucură-te că din multe flori te-ai ostenit a o afla, bucură-te, căutare neobosită a lui Hristos, bucură-te, împreună călător cu zmerita cugetare, bucură-te, râvnitor al sfinților părinți, bucură-te, arătător de cele cerești, bucură-te, descoperitor al înțelepciunii dumnezeiești, bucură-te, lucrător al tainelor lui Hristos, bucură-te, iubitorule al dreptei socoteli, bucură-te, închinătorule în duh și adevăr, bucură-te, căpicuri duhovnicească rouă în sufletele celor credincioși, bucură-te, sfinte cuvioase Visarion, de Dumnezeu purtătorule. Alergai, neobosit spre hotarul vieții celei veșnice și cu curaj înfruntai arșița pustiei, cuvioase părinte, pentru a te uni cu ceata sfinților părinți, de care, alipindu-te pururi cânți, Aliluia! Întorcându-te la locul tău, ai dobândit ca părinte duhovnicesc pe cuviosul Isidor Pelusiotul, de-a cărui deasă povățuire mult folosindu-te, te-ai îndreptat către viața cea aspră. Bucură-te,
misterie nefurată a învățăturilor părintelui tău, bucură-te sabia Duhului ascuțită de piatra ascultării, bucură-te că ai crescut în tine chipul fiului duhovnicesc, bucură-te ostaș nebiruit în războiul nevăzut, bucură-te în văpăiere spre cele dumnezeiești, bucură-te pătimitorule de bunăvoie pentru Hristos, bucură-te că ai iubit simplitatea și nevinovăția, bucură-te pământ bun care ai înmulțit darurile dumnezeiești, bucură-te jertfă de sine mistuită de focul ceresc, bucură-te lepădare de sine pentru Hristos, bucură-te sluga Domnului cea credincioasă și înțeleaptă, bucură-te răbdare și dragoste care îmbrățișezi toată lumea, bucură-te sfinte cuvioase Visarion de Dumnezeu purtătorule, împărțind săracilor și mănăstirilor averea rămasă de la părinți, te-ai făcut monah și te-ai înstrăinat de săvârșit de cele trecătoare, rămânând în inima ta singur cu Hristos, căruia neîncetat îi cântai, Aliluia! Te-ai sălășluit în loc pustiu, iubind liniștea cea după Dumnezeu, obosindu-te cu multe osteneli și omorând patimile trupești, cu nevoințele puznicești, cu vioase Visarion, Părintele nostru. Pentru aceasta, după vrenicie lăudându-te, îți cântăm. Bucură-te îngerească petrecere, bucură-te vas plin de mirul întregii înțelepciuni, bucură-te bună mireasma rugăciunii curate, bucură-te că prin postirea peste măsură ai arătat nemăsurată râvnă după duhovnicească hrană, bucură-te mișcare nemișcată spre cele de sus, bucură-te pogorâre în adâncul smereniei, bucură-te că ai luat pe umer jugul lui Hristos, bucură-te că toate pentru El ai lăsat, bucură-te legământ veșnic al iubirii duhovnicești, bucură-te sărac îmbogățit în Dumnezeu, bucură-te sare a pământului, lumină lumii și călăuză spre Hristos, bucură-te sfinte cuvioase Visarion de Dumnezeu purtătorule. Uneori posteai toată săptămâna, iar alteori petreceai fără de hrană și băutură 40 de zile, cu ochii Duhului ațintiți spre pomul vieții cuvioase Visarion, cântând în chip negrăit, Aliluia! Odată, între mărecini stând și având mâinile, ochii și cugetul îndreptat spre cer, ai petrecut 40 de zile și nopți în rugăciuni gânditoare de Dumnezeu. Bucură-te rugăciune, scară de la pământ la cer, bucură-te contemplare a celor negrăite, bucură-te cugetare dreaptă și neprihănită în Sfânta Treime, bucură-te închinare adâncă la hotarul de taină al dumnezeirii, bucură-te bucuria vederii duhovnicești, bucură-te că te-ai cutremurat înaintea descoperirilor cerești, bucură-te că nu ți-ai mișcat trupul câtuși de puțin în acest timp, bucură-te că nu ai gustat nimic, nici nu ai gândit către cineva, bucură-te că nu ai dormit, nici nu ai slăbit de firească neputință, bucură-te că nu ți-ai aplecat mintea spre cele pământești, bucură-te că te-ai pătruns cu totul de dragostea lui Dumnezeu, bucură-te, sfinte cuvioase Visarion, de Dumnezeu purtătorule! Te umpleai de Duh, urmând celor netrupești puteri. Așa te-ai învrenicit de mari faceri de minuni, pentru ca să se slăvească și mai mult prin tine numele lui Dumnezeu, în inimile celor care cântă Aliluia!
după cum Moise a prefăcut apele cele amare în dulceață, cu lemnul arătat de Dumnezeu, ca să adape pe Israel cel însetat, tot astfel și tu, cuvioase Visarion, ai îndulcit amărăciunea apei de mare cu rugăciunea și însemnarea Sfintei Cruci, ca să adape ucenicul cel slăbit de sete, iar apoi, nelăsându-l să ia provizii de apă, i-ai descoperit în chip lămurit, desăvârșita credință, împurtarea de grijă a lui Dumnezeu. Bucură-te, credință, ce muți munții, bucură-te, grijă, doar de cele cerești, bucură-te, dar și împreună purtarea crucii aproapelui, bucură-te, făcătorile de minuni, cel mare între părinți, bucură-te, cel asemenea prorocilor de demult, bucură-te că urmând lui Hristos ai primit și chipul de părinte duhovnicesc, bucură-te, slujire de Dumnezeu și de aproapele, bucură-te că ai zugrăvit cu viața icoana sfințeniei, bucură-te, comoară ascunsă în Hristos, bucură-te că din marea vieții ne scoți apa dulce și răcoritoare a milostivirii dumnezeiești, bucură-te, pom răsădit la izvorul vieții celei veșnice, bucură-te, tărie a nădejdii neclintite, bucură-te, sfinte cuvioase Visarion, de Dumnezeu purtătorule. Te-ai asemănat cuvioase Visarion și lui Iisus al lui Navi, căci precum acela a înfrânt pe amorei oprind soarele în calea sa, tot așa ai făcut și tu, căci purtai în tine pe soarele cel înțelegător, căruia toate îi se supun. Pentru aceasta ne minunăm și slăvim pe Hristos, cântând împreună cu tine, Aliluia! Mergând cu ucenicul tău Dula la sălașul unui stareț, se apropia soarele de apus și calea era încă depărtată, deci te-ai rugat Domnului cuvioase Visarion să poruncească soarelui asta până veți ajunge la robul lui Dumnezeu. Și așa s-a făcut, căci n-a apus soarele până ce ai sosit, Părinte, la acel stareț. Pentru aceasta cu minunare cântăm, bucură-te cel binecuvântat de Domnul cu daruri mai presus de fire, bucură-te că ai rușinat pe nevăzuții vrăjmași, bucură-te smerenie înălțată de Hristos, bucură-te lumină neînserată, bucură-te fiul iubit al Tatălui Ceresc, bucură-te cuvânt cu putere multă, bucură-te arătare a tainei iubirii, bucură-te inimă făcută altar al închinării, bucură-te rugăciune ascultată de Dumnezeu, bucură-te mijlocire prin care ne îndreptăm viața, bucură-te facere de bine nedrămuită, bucură-te că Hristos ți-a dăruit cele cu neputință la oameni, bucură-te, sfinte cuvioase Visarion, de Dumnezeu purtătorule. Minunat este Dumnezeu întru sfinții săi, care te-a învrednicit, ca și pe sfântul proroc Ilie, a chema în vreme de secetă cu rugăciunea ploaie îndestulată din cer pe pământ. Și nu odată sau de două ori, ci de mai multe ori, ca să se învedereze plinătatea darului în lucrătorii mari și desăvârșitei rugăciuni. Pentru aceasta slăvim pe Hristos cântând, Aliluia! Încă și cu prorocul Elisei te-ai asemănat, căci precum acela a trecut apele Iordanului, despărțindu-le cu cojocul lui Ilie, tot așa ai întărit cu rugăciunea firea apelor, pentru că Nilul îl străbăteai ca pe uscat și oriunde ți se întâmplau pâraie, le treceai cu picioarele goale, îți cântăm.
Bucură-te, credință, dincolo de hotarele vederii trupești. Bucură-te că ai făcut roade vrednice de pocăință. Bucură-te, plâns nelipsit după Dumnezeu. Bucură-te că rugăciunile tale ne coboară și nouă roa duhovnicească. Bucură-te că răcorești cu ea sufletele celor necăjiți. Bucură-te, Cel ce ne ajut să pășim peste valurile ispitelor. Bucură-te, Cel care calci peste puterea vrăjmașului. Bucură-te, neîncetată pomenire de Dumnezeu. Bucură-te, stare plină de evlavie înaintea lui Hristos. Bucură-te, străpungere a inimii în fața morții și a judecății. Bucură-te, aflare a smereniei pruncilor. Bucură-te, Sfinte cuvioase Visarion, de Dumnezeu purtătorule! Văzându-ți smerenia, părinții din schitul unde petreceai oarecând, n-au îndrăznit să te roage să scoți duhul necurat din omul cel îndrăcit, ci cunoscând că numai tu o poți face, l-au pus chiar în locul unde urma să vii în biserică. Dar când ai intrat și l-ai văzut, nu ai vrut să-l tulburi pe acel om. Atunci ei te-au rugat să-l scoți, iar tu, abia atingându-l și îndemnându-l, ai izgonit în acel ceas pe diavol și toți cu bucurie au cântat, Aliluia! N-ai voit cu niciun chip să fii slăvit de oameni, socotindu-te pe tine păcătos și nevrednic. Pentru aceasta ai fost încununat cu dumnezeiască slavă, umbrit fiind de Duhul Sfânt. Bucură-te, alergare pe calea cea strâmtă, bucură-te, foc înfricoșător pentru vrăjmașii nevăzuți, care strici cursele diavolești. Bucură-te că ai omorât pentru Hristos mila de sine. Bucură-te, blândețe neclătinată! Bucură-te, clădire a temeliei sufletului pe dragostea lui Hristos! Bucură-te, floarea aleasă în grădinile raiului! Bucură-te, trezvie a inimii luminate cu ochiul conștiinței! Bucură-te, brațe părintești iubitoare! Bucură-te că nu treci cu vederea rugăciunile noastre ale păcătoșilor. Bucură-te, Sfinte cuvioase Visarion, de Dumnezeu purtătorule! Înțelegând din viața ta cuvioase că în inimile celor blânzi și smeriți se odihnește Domnul, ne cucerim de bunătatea Lui nemăsurată și ne închinăm chipului Său Mântuitor, cântând împreună cu tine, Aliluia! Odată un frate din schit a căzut într-o greșeală, iar preotul îi poruncea să iasă din biserică, ca un de tot nevrednic. Deci cuvioase Visarion, sculându-te, a ieșit și tu împreună cu acela zicând, și eu sunt păcătos ca acesta, pentru aceea îți cântăm. Bucură-te, ciorchine, al smeritei cugetări! Bucură-te, stare neclintită a minții! Bucură-te, tron al simplității! Bucură-te, cuget neiscoditor! Bucură-te, plâns curățit de orice pată! Bucură-te, candelă a dreptei socoteli! Bucură-te, unt de lemn al milostivirii! Bucură-te, ridicare a celor căzuți! Bucură-te, sprijin în nevoințele noastre! Bucură-te, lumină nejefuită a rugăciunii! Bucură-te, lucrător pentru mântuirea lumii! Bucură-te, Sfinte cuvioase Visarion, de Dumnezeu purtătorule! 40 de ani nu te-ai culcat pe coaste ca să te odihnești, ci șezând primeai numai puțin somn, iar pe ucenici îi sfătuiai să fie treji spre paza de cursele vrăjmașului și spre asemănarea cu heruvimii și serafimii, care neîncetat cântă lui Dumnezeu,
Aliluia! Tot meșteșugul duhovnicesc cel tămăduitor îl arătai cu fapta și cu cuvântul ucenicilor ca să se păzească și să se zmerească pururi în fața lui Dumnezeu. Fugind de nelucrare și de părere de sine, ca de niște furi cumpliți și pricinuitori ai căderii. Bucură-te și casă a nepătimirii, bucură-te inimă nerobită, bucură-te inimă nerobită, bucură-te dragoste desăvârșită, bucură-te neagonisitorule de cele pământești, bucură-te pasăre rătăcitoare umbrită de harul dumnezeesc, bucură-te cel flămând și însetat și gol, că în Domnul ți-ai pus nădejdea. Bucură-te, revnitor al fericirilor lui Hristos, bucură-te, fericită în tristare și în străinare de mândrie, bucură-te, singurătate împodobită de frumusețea rugăciunii curate, bucură-te, diamant al răbdării pusnicești, bucură-te, împreună liturghisitor cu îngerii, bucură-te, păzitor al tainelor dumnezeiești, bucură-te, sfinte cuvioase Visarion, de Dumnezeu purtătorule. Ajungând la adânci bătrâneți, te-ai mutat la viața cea neîmbătrânită și ai trecut de la plângere la bucuria cea veșnică cu darul Domnului nostru Iisus Hristos, căruia îi cânți împreună cu cetele sfinților, Aliluia! Desăgeata iubirii, pătrunzându-te cu totul, te-ai înălțat la cele cerești, ca un fiu al împărăției și așa chip de icoană te-ai făcut, prin care și noi primim ajutor și luminare de sus. Bucură-te că ai ajuns la măsura vârstei plinătății lui Hristos, bucură-te că ai intrat în slava cea neapropiată, bucură-te, fulger de har, ce arzi duhurile cele viclene, bucură-te, stea mult luminoasă a bisericii, bucură-te, luminare a celor întunecați de patimi, bucură-te, rază de nădejde a deznădăjduiților, bucură-te, înger pământesc și om ceresc, bucură-te, sol al treimii, bucură-te, bucuria Maicii Domnului, bucură-te, neadormit mijlocitor al credincioșilor, bucură-te, izbăvitorule de toată boala și întunecimea, bucură-te, cale a vieții deschisă spre cer, bucură-te, sfinte cuvioase Visarion, de Dumnezeu purtătorule. O, sfinte cuvioase Visarion, primește smerita noastră rugăciune și fii nouă mijlocitor înaintea scaunului Sfintei Treimi. Alungă cu văpaia rugăciunilor tale pe tot potrivnicul și luminează-ne calea spre Hristos, ca, izbăvindu-ne de toată povara neiubirii, să nu ne aflăm osândiți la judecată, ci să ne învrednicim a cânta în vecii nesfârșiți. Aliluia, aliluia, aliluia! O, sfinte cuvioase Visarion, primește smerita noastră rugăciune și fii nouă mijlocitor înaintea scaunului Sfintei Treimi. Alungă cu văpaia rugăciunilor tale pe tot potrivnicul și luminează-ne calea spre Hristos, ca, izbăvindu-ne de toată povara neiubirii, să nu ne aflăm osândiți la judecată, ci să ne învrednicim a cânta în vecii nesfârșiți. Aliluia, aliluia, aliluia! O, sfinte cuvioase Visarion, primește smerita noastră rugăciune și fii nouă mijlocitor înaintea scaunului Sfintei Treimi. Alungă cu văpaia rugăciunilor tale pe tot potrivnicul și luminează-ne calea spre Hristos, ca, izbăvindu-ne de toată povara neiubirii,
să nu ne aflăm osândiți la judecată, ci să ne învrednicim a cânta în vecii nesfârșiți. Aliluia, aliluia, aliluia! Născut și crescut după trup în Egipt, din tinerețe l-a iubit pe Hristos, lumina darului lui Dumnezeu a răsărit în inima ta, iar tu te-ai păzit cu toată luarea minte de întinăciunea păcatului, ferindu-te a-ți păta haina duhovnicească îmbrăcată la sfântul botez. Pentru aceasta te lăudăm. Bucură-te, floare a dragostei cuvioase, bucură-te gândire la poruncile lui Dumnezeu, bucură-te strajă neadormită a focului dumnezeiesc, bucură-te mireasmă a voii dumnezeiești împlinite, bucură-te fierbinte rugătorule, bucură-te sfeșnic purtător de lumină dumnezeiască, bucură-te conștiință mânghietoare a milei și măreției lui Dumnezeu, bucură-te ridicare cu Duhul mai presus de fire, bucură-te covârșirea firii slăbite de păcat, bucură-te că ai coborât cerul în inimă, bucură-te viață închinată lui Hristos, bucură-te mlădiță a viei cerești, bucură-te sfinte cuvioase Visarion de Dumnezeu purtătorule. Înger în trup, comoară de sfințenie te-a arătat lumii, Părintele nostru Visarion, luminându-ne sufletele noastre cu viața ta cea dumnezeiască. Pentru aceasta, cu credință cinstirea noastră ți-aducem, bucură-te sfinte cuvioase Visarion de Dumnezeu purtătorule. Pentru rugăciunile sfântului cuvios Visarion, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.